cafea lungă, te rog. Și 2 cuburi de zahăr, dacă se poate. Sigur, 13 lei. Plătesc acum? Se poate și după, e ok. Ok. Nu vă supărați, se poate să fumez IQOS? Sigur. Uite cafeaua. Mersi. Auzi, te super dacă îmi dai și mie o țigară? Da, cum să nu? Mersi mult. Mi-am uitat pachetul. Poți să mă pun lângă tine? Da, nu am nicio problemă. Și, cum te cheamă? Nox, pe tine? Izabela. Încântată. De cât timp lucrezi la cafenea? De o lună, cam așa. Adică e mai mult un job așa, să-mi plătesc chiria. Știi cum e? Bănuiesc că ești la facultate. Nu. Adică am dat anul ăsta la UNTC, dar n-am intrat. Mă rog, și de ce am mutat aici? Pentru că credeam că o să intru și n-am intrat. Și am zis că nu mă mai mult la ei mei, așa că am rămas aici. Îmi pare rău. De unde ești? Din Constanța. Nice. Da. Să trăiești toată viața la mare și după să te muți la oraș. Da, dar nu e chiar așa, că te plictisești de mare la un moment dat. Da, dacă nu-ți place marea. M-am născut acolo, nu prea am de ales dacă să-mi placă sau nu. Tu ești din București? Da. Și nu te-ai plictisit de oraș? Stai puțin. Orașul este ca o molimă pentru mine. Involuția creației mele, moartea libertății divine dacă credeți în Dumnezeu. Nu o să părăsesc orașul ăsta, încă. Pentru că mă ține închis. Dar ce este cu adevărat libertatea? Iată, am revenit. Deci? Te-ai plictisit de oraș? Încă nu. Dar cred că o să mă plictisesc curând. Numele meu este Nox Cotard. Nox vine de la Nix, zeița nopții. Numele de familie este irelevant. Mi-am pierdut cultura pe calea victoriei și nu mai țin minte pe unde am pierdut-o. Sau dacă am avut vreodată cultură. Dar ce înseamnă cultura cu adevărat? Informații irelevante despre lucruri irelevante? Sau sensul vieții dintr-o perspectivă sacră? Eu nu cred în Dumnezeu, așa că nu ar trebui să știu ce înseamnă sacrul. Dar încerc să-l descifrez în ochii Izabelei. Nu urăsc ceva mai mult decât smoltocul. Nu înțeleg nici femeile. Dacă vor relații sau doar să se distreze, sunt doar un trup pentru ele. Sau contează și ce conține trupul meu? Sunt doar o uitare pentru ele sau o memorie irelevantă? Nu știu. Am tendința să-mi pun prea multe întrebări. Se pare că nu știu prea multe. Și ai vreun frate, vreo soră, ceva? Lasă asta. Hai să ne bucurăm și noi de vremea asta urâtă. Ești masochist? Nu toți bucureștenii sunt? Poți să mă ții de mână. Nu sunt mâini care să te țină. Poți să mă atingi chiar dacă nu mă vezi. Nu e atingere destul de ușoară să te mângâie. Atunci poți să mă iubești. Nu știu ce e aia. Atunci află. Cum? Iubindu-mă pe mine. Ne plimbăm pe faleza asta. Ca yin și yang de mână. Ne spunem poveștile de viață. Ne cunoaștem sufletele. Mergem fără destinație. Și nu e asta o plăcere. Ba da, un răsuflu ușor de la greutatea cuvintelor. Poți să vă ce citești? Da, vin imediat. Nu citei. Acum citesc. Ce anume citești?
Își citesc ochii. Și ce spun ochii mei? Nimic. Înseamnă că nu citești bine. Doctorul mi-a zis că mi-ar trebui niște ochelari. Ar trebui să-l ascult? Nu-mi plac doctorii. Doar puțină iubire te-ar ajuta să vezi mai bine. Și ce ar trebui să iubesc? Pe mine. Și dacă deja te iubesc? Adică ar trebui să mă iubești și altceva? Ar trebui să iubesc atingerea ta? Nu. Atunci ce ar trebui să mă iubesc? Nimic. Poate ochii? Nu. Atunci nu mai am speranță în viață. N-ai avut niciodată. Citeam privirile oamenilor pierduți pe stradă. Citeam telefoanele lor pe care se uitau în timp ce mergeau. Citeam strada așa cum o citesc ei. Viața nu este despre perspective, este despre o perspectivă. Eu nu am o perspectivă. Citesc și interpretez. De-aia te și iubesc. Iubirea este un lucru complicat. Dar nu e mai bine să iubești clipa decât să iubești ceva material? Iubirea este o senzație. Nu e eternă, nu e perfectă, dar e o senzație. Hai, mă, e târziu. Poți găsi frumusețea în orice, atâta timp cât o cauți. Eu am găsit frumusețea în Nox, deși n-am căutat-o. Viața are un mod ciudat de te face să o înțelegi. Eternitatea nu este pentru mine, ci momentul. Frumusețea momentului este eternă pentru mine. Simțurile, deși separate în toate direcțiile, se restrâng din nou într-un moment. Brosca sare la mine și îmi zice să o sărut. Am făcut-o. Nu pentru că e frumoasă, ci pentru că vorbește. Nu veți înțelege acțiunile mele, așa cum nici eu nu o să le înțeleg pe ale voastre. Deși împărțim aceeași lume, deși o pictură este frumoasă, nu toată lumea va zice că simbolizează ceva. Există frumusețe și în profan, dar profanul este etern, așa că nu este pentru mine.